însă o informație importantă din țară. Incidența cazurilor de coronavirus în capitală a crescut spectaculos, din păcate, și se apropie de 5 la mie. DSP a anunțat în această dimineață incidența de 4,95 la mie. Cristina Ștefan vine cu toate informațiile. Cristina, bună ziua! Bine, bun găsit, doamnelor și domnilor, așa este, vedem că pe zi ce trece primim o altă veste tristă, o altă veste care ne îngrijorează. În capitală rata de infectare, ne-au spus cei de la Direcția de Sănătate Publică, a ajuns astăzi la 4,95, asta în situația în care ieri, duminica, a fost 4,35, sâmbătă 4,1, însă ce este mai îngrijorător este că nu suntem departe de acel prag de 6 cazuri la 1000 de locuitori. Știm că în localitățile în care rata de infectare o să depășească sau depășește deja 6 la 1000, la 1000 de locuitori, dar nu depășește 7,5, va fi instituită carantina de noapte în zilele de vineri, sâmbătă și duminică. Bineînțeles, sunt exceptate persoanele vaccinate care vor putea ieși din casă și în intervalul 5-20. Mulțumesc foarte mult, Cristina. Așadar, 4,95 rata de incidență în capitală, din păcate în creștere de la o zi la alta. Așteptăm să vedem ce se întâmplă în condițiile în care datele de astăzi vin după un weekend, când știm cu toții că se fac mai puține teste decât în timpul săptămânii. Dacă ajungem la 6 la 1000, asta ar însemna multe alte restricții pentru capitală. Din păcate, însă, în jurul capitalei avem 31 din 40 de localități care sunt sub incidență roșie, adică avem peste 6 cazuri la 1000 de locuitori.